Noi episoade pe acest canal din seria noastră cu My Little Pony. Chiar acum m-am uitat un pic pe site-urile cu pony și mi-a venit o idee de ce să nu fac un videoclip cu jocul cu My Little Pony. Dacă tot am căutat My Little Pony, știți. Bun. Vrem aici, da. Să vedem. Iau pe Sunset. Mi-a dat mult. Așa, nu o să stau să pun reclame să mai fac încă o dată și tot așa. Mergem direct aici. Ieri am făcut chestia asta. Știți, n-am mai apucat să mai postez. Când s-a întâmplat tot asta, dar... Da, vedeți acum. Bun. Scuzați-mă dacă știți că în fiecare episod se vor auzi sunete, dar eu am invitați. Scuzați-mă. Da. Iar mi s-a întâmplat așa. Gata. Am rezolvat tot. Mi se mai duce așa câteodată sau mai apăs-o greșit. Bun. Hai mă și aici. Gata. Că e bun. Acum mergem de târgu de ponei. Să mut asta puțin mai așa. S-a de filmat. Și eu acum o să iau toate punctele astea care s-au strâns aici. Peste noapte. Să mai spuneți dacă vreți să mai fac serii de Minecraft. Să mai continui seria de Minecraft sau... Da, alte jocuri. Bun. Văd ceva aici. Da, nu dau pentru toale, parcă. Că am puține pentru ele. Vreau să un pic aici. Să caut la Pinkie Pie, că am văzut o haină foarte faină. Vreau să o pun cumva. Uitați asta. Trebuie încă un nasture și gata. Mai întreabă încă 3 nasturi și încă 2 nasturi sau încă 3. Deci îmi trebuie numai nasturi pentru că vreau să-i mai cumpăr ceva. De prima oară vreau să adică am văzut o rochiță așa frumoasă, un fel de sirenă, ceva pe aici, am stat, da, uite asta. Am luat asta. Acum nu o să eu bun. Ce mai întreabă? Îmi mai întreabă una nasture și eu o să mai întrebă câțiva nasturi și o să fac. Da, și după aia o să facem la Pinkie Pie, tot așa. Sau dacă nu, aici, da, numai nasturi îmi trebuie, știți? Că rest am de toate, numai nasturi îmi trebuie. Vreau și punctele astea care s-au scris acum și mă duc în Imperiul de Cristal. Bun. Așa. Una pentru Rainbow Dash. Pentru că știu că are puțin. Nu, că de-abia am primit una pentru Rainbow Dash. Nu mai trebuie nimic. Pentru tele, nu? Dau. Și pentru Lady am destule. Da. Și acum mergem în Ponyville. Ponyville. Păi și cam acesta a fost și cu acest episod. Cam scurtel. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, să dați share, subscribe și un comentariu ca să știți dacă vă place. Și ne vedem în data viitoare. Pa!